Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face o rețetă de musaca cu cartofi și carne tocată de pui. Pentru preparare ne trebuie 800 de grame de carne de pui tocată, 1 kg și jumătate de cartofi fierți în coajă, curățați și tăiați în rondele, 4 cepe medii tocate mărunt, 4 căței de usturoi, un morcov ras prin răzătoarea cu găuri mici, 400 de grame de roșii tocate, un ou, o linguriță cu cimbru uscat, o linguriță cu oregano uscat, o linguriță cu boia dulce de ardei, sare, piper, 5 linguri de ulei. Pentru pus deasupra folosim 2 ouă, 200 de grame de smântână cu 20% grăsime, câteva felii de cașcaval, iar pentru un stava un cubuleț de unt. Punem uleiul la încins într-o tigaie adâncă. După ce s-a încins, adăugăm ceapa. O lăsăm 2-3 minute, amestecând din când în când. Adăugăm și o linguriță cu sare. Apoi punem morcovul și lăsăm 5 minute amestecând din când în când. Când legumele s-au înmuiat, adăugăm carnea. Amestecăm bine în ea pentru a desface carnea. Și o lăsăm până ce își schimbă culoarea. Când carnea și-a schimbat culoarea, radem usturoiul. Amestecăm. Și acum punem roșiile tocate. Amestecăm bine. Adăugăm piper proaspăt măcinat, cam o linguriță sau după gust. Cimbru și oregano și amestecăm. Mai punem și sare dacă trebuie. Gustați și vedeți dacă mai este nevoie de sare. Adăugăm un pahar cu apă și boiaua de ardei. Amestecăm. Lăsăm focul mic și o lăsăm cam 30 de minute să fiarbă și să mai scadă din lichid. Amestecând din când în când. După 30 de minute amestecul cu carne este gata, luăm tigaia și o punem să se răcorească. Cât timp carnea se răcește, amestecăm smântâna cu ouăle.
și le dăm deoparte. Peste carnea răcorită adăugăm oul și amestecăm. Oul va ajuta musacaua să rămână întreagă la feliere. Punem carnea deoparte, ungem o tavă cu unt, adăugăm un strat cu cartofi, peste cartofi adăugăm jumătate din cantitatea cu carne, nivelăm bine. Apoi încă un strat de cartofi. Restul de carne. Nivelăm bine. Acoperim cu încă un strat de cartofi. Deasupra turnăm amestecul cu ou și smântână. Acoperim cartofii. Apoi punem feliile de cașcaval. Luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 190 de grade. După o oră musacaua s-a rumenit frumos, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm cam 30 de minute să se răcorească bine, apoi o putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac.
Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!